Like and Astăzi, subscribe, creveții please. mei au împlinit 15 zile de când îi am și și-a făcut curajul ca să iasă la iveală să pot să-i admir când mănânc. Această femelă, vedeți partea aceea de pe spate mai deschisă la culoare, va avea pui. Această femelă e doar așa în plus pentru că am mâncat mai mult. Dar cine știe? Dar nu-s doar atâția 3 creveți, mai am. Dar cu aceea trebuie să mai lucrăm pentru că aceia nu prea au atât de mult curaj ca aceste fetițe sau... Bine, nu, cele portocaliu și galben sunt fetițe și acel roșu este băiat. Vă las să îi admirați!